Bună seara din nou! Suntem în a doua seară a programului Dăruim Renaștere cu ediția Vocea și corzile vocale, provocările la nivelul acestui aparat. Aseară am făcut o introducere, da. Aseară am vorbit despre ce reprezintă vocea, cum recunoaștem diferite prototipuri umane în spatele vocii. Evident că lucrurile sunt foarte generale, însă niște ancore de care ne putem agăța le-am observat. Ceea ce aș fi vrut să fi precizat aseară, însă am observat că nu am făcut-o, este aceea de a ne asculta și vocea interioară. Ceea ce spunea doamna Puniș adineauri, atunci când ne recunoaștem vocea, aia este vocea noastră interioară, acel murmur interior care ne ghidează către ceea ce să facem. Cel mai adesea, intuiția sau vocea interioară nu este în concordanță cu mintea, cu funcția cognitivă și atunci, de multe ori, alegerile noastre denotă consecințe pe care nu ne le dorim. Tocmai pentru că, înainte de a ne alinea cu noi înșine, da, cu sinele nostru, mintea care are rolul de a ne proteja și de a ne ține în viață, vine cu toate argumentele la pachet și de obicei o ascultăm în primul rând. Și acum, în seara asta, vom vorbi despre, pe de o parte, despre remediile naturale cu care noi ne ajutăm atunci când avem provocări la nivelul vocii și a cozurilor vocale. Pe de altă parte, vom observa ce se ascunde în spatele acestor afecțiuni fizice și cum uleiurile esențiale, că noi despre uleiuri esențiale vorbim, ne ajută atât pe plan fizic, da, la nivelul aparatului respirator, în cazul ăsta, laringofaringian, dar și la nivel emoțional, ce se ascunde în spatele acestor modificări pe fizic. Așa. O să repetăm un pic protocolul pentru cei care nu au fost aseară. Poate e nevoie de o mică reîmprospătare. Așadar, protocolul pe care noi luna aceasta îl punem la dispoziție pentru persoanele care doresc să testeze pentru prima oară uleiurile esențiale este alcătuit dintr-un blend, dintr-o sticluță cu biluță de 5 ml în care am adăugat 3 picături de clary sage sau uleiul de salvie, 3 picături de melaleuca sau uleiul de arbor de ceai și 5 picături de copaiba. Într-o altă sticluță de 1 ml am adăugat 10 picături de unguart și 10 picături de majoram pe care le-am amestecat și pe care și 5 capsule vegetale. Blendul este indicat să fie folosit pe zona interesată, dar și pe tălpi și pe pulsuri, atunci când se observă modificări ale vocii noastre și diferite simptome, diferite senzații la nivelul gâtului. În schimb, din sticluța de 1 ml, cei interesați vor pune în fiecare zi câte 4 picături într-o capsulă și o vor înghiți cu un picuț de apă. Este suficient pentru 5 zile. Și acum să vedem proprietățile uleiurilor esențiale. Clary sage este ulei de salvie și salvia este, precum majoritatea știm, una dintre condimentele folosite în bucătării. Are o aromă deosebită, dar pe lângă aceasta este și o plantă medicinală și are importante proprietăți asupra sistemului nostru, atât respirator, reproducător, gastrointestinal, nervos și tegumentar. Practic este folosită din cap până în picioare, cum spunem noi. Pe respirator, ceea ce acum pe noi ne privește direct, practic, acolo unde vocea suportă modificări, se întâmplă că, în anumite circumstanțe, începem să simțim diferite senzații la nivelul gâtului, ca și înțepături, ca un ghem de ace, da, care ne deranjează foarte tare la înghițire. Putem observa că
Gâtul se înroșește prin interior, evident, apare roșu, ceea ce denotă că zuracea este solicitată. Ulterior, vocea se îngroașă, obosim să vorbim. Forțatul de a vorbi nu ajută absolut deloc. De aceea este foarte potrivit atunci când observăm că răgușim, să încercăm pe cât posibil să menținem tăcerea pentru a proteja corzile vocale. De asemenea, uleiul de salvie este folosit, are o importantă funcție în aparatul reproducător feminin, acolo unde apar dereglări ale ciclului menstrual, dar și la menopauză, unde apar dureri și presiuni la nivelul sânilor sau ale organelor interne reproducătoare, ca și uter, uretră și ovare. Practic, noi nu simțim decât înțepături, dureri, disconfort la urinare, dureri de spate și astfel de alte simptome. În interior se întâmplă că aceste organe au un plus de funcție, adică acolo se întâmplă niște modificări, tocmai pentru că la nivel mental, de obicei, apare o dereglare. Vom dezvolta un pic mai încolo aspectul acesta. Pe sistemul gastrointestinal, începând cu cavitatea bucală, salvia are importantă funcție tocmai pentru că asigură sănătatea dinților, ajută la eliminarea tartrului, ajută la o respirație proaspătă, acolo unde sunt multiplicări foarte multe ale candidei, da, care este o ciupercă, ține sub control această dezvoltare tocmai pentru a asigura sănătatea optimă a gurii. În ceea ce privește stomacul, da, unde apar dureri și refluxul gastric, gastroesofagian, disconfort, încordarea mușchilor a stomacului, cu salvia ne putem ajuta pentru a aduce relaxare la nivelul acestui organ și o stare de bine și ameliorare. De asemenea, în buna funcționare a ficatului și pancreasului are importanță, aduce un plus de valoare, dar în același timp creează un detox în corpul nostru, ajutând la eliminarea toxinelor și a mitotoxinelor depozitate în diferite organe sau la nivelul pielii, la nivelul glandelor sudoripare sau a glandelor sebacee. De asemenea, pe cât privește sistemul nervos, salvia este un ulei care are un impact puternic în ceea ce privește, aduce liniștea, reduce tensiunea nervoasă. Ne ajută de asemenea când avem dereglări ale memoriei. În stările depresive este importantă tocmai pentru că ne dă acele momente în care energia crește, energia vitală crește și persoana în cauză are tot mai multe momente de luciditate. Când trecem pe perioade de stres, dar și la nivel fizic, asupra creierilor, reface sinapsele dintre neuroni. Pe sistemul tegmentar, în ceea ce privește pielea, în diferite situații, acolo unde în urma unor accidente, în urma în care ne opărim sau ne ardem cu diferite substanțe, cu apă fierbinte, cu ulei fierbinte, salvia ajută derma să se refacă și rana să se cicatrizeze. La nivelul unghiilor, de asemenea, și a părului are puternice influențe, tocmai pentru că optimizează capacitatea acestora de regenerare și creștere. La nivel emoțional, salvia este importantă tocmai pentru că este în compoziția ei, predominant sunt esterii. Esterii sunt compuși care au proprietăți importante, echilibrante și liniștitoare.
pentru că este uleiul viziunii, ne ajută să ne schimbăm viziunea, să ne lărgim viziunea, să vizualizăm noi posibilități, pentru că majoritatea situațiilor care ne aduc în aceste stări de stres și tensiune sunt acelea de a vedea lucrurile din viața noastră la un moment dat doar cu o anumită notă, aceea negativă. Dacă ne întoarcem puțin, sau mai bine zis, dacă legăm aspectul acesta de voce, vom observa că cu toții avem oarecum tendința să ne preocupăm când vine sezonul rece, să nu cumva să răcim, să nu cumva să răgușim, să ne protejăm vocea. Vocea suferă modificări când cu atât și evident că și condițiile exterioare au oarecare influență, însă influența cea mai mare o reprezintă impactul, viziunea cu care noi abordăm un subiect, un aspect din viața noastră, sau mai bine zis, impactul pe care un anumit aspect îl lasă asupra noastră. Cu toții probabil am auzit vorba, am rămas mut de uimire, da? De multe ori ne dăm seama că dacă ne analizăm cu atenție, observăm că rămânem fără voce sau vocea suferă îngroșări sau modificări atunci când anterior se întâmplă că trecem printr-o întâmplare total neașteptată care ne zguduie, cum se spune. Sau când ne-am dorit din toată inima să putem să ne exprimăm, însă conjunctura nu ne lasă, sau ne-am exprimat într-un anumit mod, de obicei la furie, da? Am țipat, am aruncat vorbe urâte, am reacționat într-un anumit fel pe care îl regretăm ulterior. Evident că nu de fiecare dată se întâmplă lucrul acesta, ci doar atunci când situația este total pe neașteptate, când situația ne ia prin surprindere extrem de tare, când devine obsesivă pentru mintea noastră și când nu reușim să împărtășim cu ceilalți, nu reușim să ne descărcăm, cum spunem noi, la nimeni lucrul acesta. Să vă dau un exemplu destul de, haideți să spunem așa, colorat sau destul de evident, o mamă care, fiind într-o stare de tensiune destul de mare, din mai multe aspecte, poate din relațiile de familie, la serviciu, o stimă de sine scăzută sau oboseală extremă, țipă la copilul său când acesta face o năzbâtie sau pur și simplu când, într-un moment nepotrivit, insistă cu anumite lucruri și aruncă vorbe, și mama aruncă vorbe grele. Și aici putem să ne folosim singur imaginația. De ajuns un singur cuvânt și sentimentul de remușcare este mai mare decât orice altceva. Mamei este rușine, de exemplu, o mamă care spune copilului dispar din ochii mei sau să nu te mai aud niciodată. Ulterior, regretă extrem de tare, este rușine să împărtășească cu cineva ceea ce a putut să facă, de frica de a nu fi judecată, de frica de a nu fi pusă la zid și de aici începe un întreg film în capul ei unde se gândește că nu este o mamă bună și vede numai aspectele în care a falit, hai să spunem așa, cel puțin din punctul ei de vedere în relația cu copilul. Asta de obicei se întâmplă în cazul unei oboseli extreme, când mama este singura care are de grijă de copii, mai ales dacă sunt doi copii sau mai mulți, foarte mici, când de dimineață până seară și de seară până dimineață copiii sunt doar în grija ei. Iar pe lângă asta se adaugă și treburile casnice și diferite obligații în ceea ce privește întreținerea familiei. Am căutat acest exemplu plastic tocmai pentru a vă transpune un pic în pielea
momentul în care fiecare din viața noastră, poate am trăit un moment în care am spus ceva care am regretat enorm după aceea, într-o anumită circunstanță, sau, de asemenea, sau poate au fost momente când cineva ne-a pus la zid, ne-a certat, ne-a acuzat pe nedrept și nu am avut nici măcar puterea să ripostăm, să ne spunem punctul de vedere. Eu cred că a doua situație mai mult, cu mulți am trăit-o când pur și simplu vorbele nu ies din gură, când pur și simplu ni se pune un nod în gât și nu reușim să trecem peste acest moment. Viziunea noastră în momentul acela este doar aceea de nu sunt bun de nimic, nu sunt capabil de nimic, nu o să reușesc să trec peste acest moment, persoana din față este mai puternică sau acțiunea care mi s-a întâmplat este mai puternică, mă domină și eu nu pot face nimic. Insist foarte mult și pe partea emoțională a uleiurilor, tocmai pentru că noi cu toții ne dorim în primă instanță ca la nivel fizic simptomele să dispară. Senzațiile pe care le simțim la nivelul zonei interesate să dispară. Însă, nu întâmplător, anumite părți ale corpului nostru, în anumite circunstanțe, suferă anumite modificări și pentru că tocmai în situația aceea ne-am aflat în sentimente de joasă energie ca rușine, neputință, tristețe, amărăciune, imposibilitate de afirmare, scăzută de sine, care sunt pe o vibrație joasă, exact cum spuneam și aseară, acestea fac loc corpului să se ducă într-o vibrație de asemenea joasă, iar forța vitală scadă și energia de autovindicare este periclitată, este cumva în stand-by, de unde se așteaptă comanda de la creier să înceapă reabilitarea. Uleiul viziunii, Clary Sage, are rolul tocmai de a ne lărgi viziunea, de a ieși din momentul de impact și de a vedea că orice situație are un timp. Dacă am rămas fără voce sau dacă ne este greu să ne exprimăm, vom face asta peste o zi sau peste două. Important în momentul acela să vedem ceea ce s-a întâmplat, pentru că creierul nostru el are nevoie de fiecare dată de un final. În momentul în care noi ne va cădea fisa, cum se spune, și vom identifica momentul care ne-a marcat atât de tare, atunci se iese din cercul ăsta de stres al creierului și el știe că, ok, bun, s-a întâmplat asta, acum comanda următoare este aceea de hai să vedem cum o rezolvăm. Un alt aspect pe care vroiam să-l punctez aici este acela că mi-am pierdut ideea. Mi-am pierdut ideea gândindu-mă cum să o formulez. Înseamnă că o să vină după. Acum o să vorbim despre melaleuca, care este un ulei cu o însemnătate mare, tocmai pentru că de asemenea putem să-l folosim asupra corpului nostru, dar și la nivel emoțional, în foarte multe circunstanțe. Se numește uleiul limitelor energetice. Tocmai ce vorbeam adineaori despre energie, că ne blocăm pe o anumită frecvență, că gândurile de acolo nu ne lasă să creștem, să ne reabilităm. Melaleuca este uleiul limitărilor energetice. Practic, utilizarea lui are rolul de a produce schimbarea. Adineaori vreau să spun că, acum mi-am adus aminte, că ce ne facem atunci când ne gândim că am băut apă rece și mi s-a umflat gâtul sau am mâncat înghețată într-un moment nepotrivit sau mi-a fost rece, a fost frig afară și m-am îmbolnăvit. Dacă analizăm cu atenție, vom observa că lucrul ăsta se întâmplă de regulă atunci când noi mergem pe ideea că apa rece face gâtul să se umfle. Sau înghețata nu se mănâncă iarna. Înghețata se mănâncă oricând fiecare dorește. Poți să mănânce iarna sau vara sau oricând. Înghețata este bună, răcoritoare și face bine. Important ce ne spunem noi în capul nostru. Și acum putem să ne gândim așa. Dintr-o întreagă comunitate de oameni, o parte
li se va umfla gâtul când beau apă rece, o altă mare parte nu li se va umfla gâtul când beau apă rece, nu vor suferi modificări. Și atunci nu putem generaliza la modul că apa rece, băută apa rece, într-adevăr, influențează umflatul gâtului. Din contră, atunci când gâtul se inflamează, este recomandat să se bea rece sau să se consume alimente reci, tocmai pentru a nu favoriza proliferarea acolo și inflamarea mai puternică a țesutului. Și dacă ne gândim bine, atunci când ne lovim, da, primul instinct este acela de pune gheață. De ce? Ca să nu susținem inflamarea, să nu susținem umflătura sau vânătaia. Când noi punem gheață, practic, receptorii din zona afectată își întrerup activitatea și nu mai dau mesajul creierului, aici trebuie să se producă imediat inflamație, tocmai pentru ca zona aia să intre în refacere mai repede. Refacerea va reveni oricum, dar fără ca zona să se umfle atât de tare, deci să se producă o inflamație puternică. Acum, întorcându-ne la aspectul cu gâtul, să ne gândim așa, pentru cei care au trecut prin procedura de extirpare a amigdalelor, dacă își amintesc, eu personal am trecut prin lucrul acesta la un moment dat în viața mea, când nu eram atât de conectată la mine, să spunem. Mi-aduc aminte că atunci, câteva zile în spital după intervenție, mi-au dat să beau doar iaurt rece, apă rece și înghețată. Și chiar mă uimeam cum se poate. Deci am o rană acolo și îmi dau lucrurile astea. Vreau să vă spun că în momentul ăla, alimentele reci calmau zona aceea și nu se mai simțea durerea care survenea în urma intervenției respective. Așadar, să analizăm bine cât de real este aspectul acesta, că alimentele reci ne provoacă îngroșarea vocii, durere, sau cât noi deja ne spunem în capul nostru acesta, trăim cu frica asta și practic legea atracției funcționează în momentul în care am băut apă rece sau s-a întâmplat, sau pur și simplu numai gândul de-abia ne deja dă creierului comanda ca lucrurile se întâmple. Tocmai pentru că creierul nu face diferența între real și fantastic la nivel de organ. Acum vorbim despre melaleuca, este un ulei care are importanțe la nivelul aparatului otorinolaringoiatric, adică afecțiunile nas, urechi, gât. Și aici noi putem să ne gândim de câte ori am apelat, cei care folosim uleiurile esențiale, de câte ori am apelat la melaleuca, tocmai pentru că am simțit că este uleiul care ne ajută zona aceea să se refacă mai repede. Practic, melaleuca limitează timpul de refacere, da? Scurtează timpul de refacere și ajută ca lucrurile acestea să se întâmple fără multă durere și fără multă senzație. Are rolul de a proteja zona aceea, ca simptomele de acolo, ca trăirile de acolo să nu fie atât de puternice. De asemenea, melaleuca noi folosim și pe gastrointestinal, începând de la stomac până la nivelul anusului, da? Cu toții știm că în cazul hemoroizilor, melaleuca este un ulei care ajută extrem de mult, tocmai pentru că susține refacerea acolo, dar și la nivelul stomacului, unde de regulă cei care suferă li se întâmplă să aibă reacții acolo, știu că sunt foarte, foarte dureroase. Melaleuca ne ajută, proiectat pe zona stomacului, să avem o stare de liniște. Pe cât privește pielea, unghiile și părul, de asemenea, melaleuca este uleiul care aduce un plus de valoare, care ne ajută care ajută aceste părți ale corpului nostru să se refacă mai repede. De asemenea, melaleuca, nu știu câți din voi știu lucrul acesta, cei care au părut subțire și foarte, foarte fragil, care se încălcește repede, melaleuca este de adăugat în șampon, pe lângă faptul că ne va păstra un scalp curat și sănătos, cu o secreție de sebum optimă, pe de altă parte va ajuta părul să se descurcească mai repede.
La nivel mental însă, melaleuca, tocmai pentru că este uleiul limitelor energetice, ne dă o claritate mentală, ceea ce vorbeam adineauri, adică să analizăm cu adevărat cauzele care duc la anumite stări și, ieșind în observator de acolo, să vedem că situația nu este chiar așa de drastică cum pare. Adică nu există doar acel aspect, că la orice problemă noi putem găsi 3 soluții și odată spunând lucrurile acestea cu cel puțin 3 soluții, spunând cu voce tare, creierul iese din starea de stres și gânduri compulsive și intră în starea de a căuta soluții la problemă. Nu se mai axează atât de mult pe problemă, ci pe soluții. Cu cât exercițiul ăsta îl facem mai des, cu atât vom observa că instantaneu când apare o situație în care avem nevoie imediat de o soluție, deja creierul își capătă agilitatea asta de a găsi 3 și nu una. Chiar dacă nu sunt fatibile 100% în acel moment, important pentru mintea noastră să auzim că există această soluție. De asemenea, melaleuca ne ajută în blocajele energetice, acolo unde foarte multă lume în primă instanță, din neputință, nu poate ieși dintr-o anumită situație, nu vede ieșire din anumită situație. După aceea apare negarea și apoi victimizarea, iar după aceea apare ideea de predestinare și acomodarea cu ideea respectivă. De exemplu, o persoană care are o situație la serviciu tensionată, ar pleca de acolo, dar se gândește cum să facă, nu va mai aduce salariul acasă, nu va mai asigura venitul în fiecare lună. Începe în primul rând, este foarte răzplătită, nu se găsește bine în locul acela, nu își găsește locul, simte că se sufocă, dar pe de partea cealaltă se gândește unde să plec, nu voi găsi altceva mai bun, așa e pe oriunde. După aceea apar zicalele noastre minunate, care, cel puțin în limba noastră română, au o influență extremă asupra noastră. De exemplu, nu știi ce lași, dar nu știi ce găsești, dai vrabia din par pe cioara sau cioara din par pe mână, vrabia din mână, ceva de genul ăsta, le știm cu toții. Așadar, când ne aflăm într-un astfel de blocaj, melaleuca, folosit cu perseverență și de obicei inspirat, pus în difuzor, dar și aplicat pe corpul nostru, cel puțin 21 de zile, ne va ajuta să ne lărgim aria de viziune și să vedem că mai există și altceva în afară de ceea ce știm noi. Ne ajută, este un suport de asemenea rugăciune și meditație, pentru că vom ieși din poziția de Doamne, da? Și vom intra în poziția recunoștință, Doamne, pentru tot ceea ce îmi dai și acum ce să fac cu toate darurile pe care le-am primit, cum să le folosesc. Ajută de asemenea în ascultarea și comunicarea cu propriul sine, acolo unde oamenii încep să se întrebe la un moment dat, dar eu cu adevărat ce vreau? Ok, bun, asta e viața, așa sunt lucrurile, dar eu cu adevărat ce vreau? Și încep să dea întâietate și de asemenea reușesc să limiteze influențele exterioare, acolo unde lumea spune, mama zice, tata zice, familia zice, prietenii zic și în toată această panoramă de oameni care își exprimă părerea despre un anumit aspect pe care privește în direct persoana în cauză, el se află undeva în coada listei, că aproape nici nu mai are o voce pe care să o exprime. Asta face melaleuca, ne ajută să ne punem și pe noi în primul rând și să ne auzim vocea noastră interioară. Copaiba este uleiul dezgolirii sau uleiul durerii și tocmai la nivelul afecțiunilor despre care noi vorbim, dar la nivelul oricăror afecțiuni din corpul nostru și senzații acolo de înțepătură, de strângere, de tensiune, de pișcătură, de usturime și așa mai departe. Noi, general, numim totul durere. Însă, dacă observăm cu atenție, vom vedea că senzațiile sunt diferite.
o senzație când eu mă ard cu apă fierbinte, da, senzația când mă ard cu apă fierbinte este într-un fel, senzația când mă înțep cu nac este un alt fel. De fapt, noi o numim în general durere, însă acest termen general de durere cuprinde mai multe tipuri de trăiri, de senzații de la momentul respectiv. Așadar, și când vine vorba de gât, este important să înțelegem de fapt cum se simte acolo. De ce? Tocmai pentru că observând cum se simte acolo, putem oarecum să prevedem ceea ce avem de făcut. Dacă la nivelul gâtului este înțepătură și disconfort la înghițire, însă vocea nu suferă modificări, putem să ne orientăm spre un anumit tip de a ne ajuta cu soluțiile naturale, cum facem noi. Însă când și vocea suferă modificări pe lângă acest aspect, avem nevoie, cum spuneam adineauri, să ne solicităm cât mai puțin din punctul ăsta de vedere, să vorbim cât mai puțin și în același timp, dacă putem să acoperim cu ceva cald, tocmai pentru ca și corzile vocale să nu mai fie solicitate. Asta pentru perioade scurte de timp. De asemenea, să bem rece, așa cum poate o să vi se pară ciudat. De ce copaiba este uleiul durerii? Este uleiul durerii tocmai pentru că are un conținut extrem de ridicat de beta-cariofilen, care este un compus pur și simplu care ameliorează durerea. Acest compus îl întâlnim și în uleiul de cuișoare, dar într-o proporție mai mică și întumetnic. De asemenea, acest ulei îl întâlnim acest compus îl întâlnim în diferite substanțe care în ziua de astăzi au rolul de a atenua durerea. Chiar și marihuana se întâlnește în cânepă, dar în proporția cea mai mare și sub diferite forme, dar în proporția cea mai mare se găsește în copaiba, precum vedem între 45 și 65% din compus. Din compoziția întregului ulei, acest compus primează. Putem să-l folosim propriu-zis pe toate sistemele și aparatele. Rolul lui, în cazul vocii, precum noi vorbim acum, este acela de a atenua de acolo durerea propriu-zis, de a atenua senzațiile, de a da o stare de confort. Emoțional însă ameliorează durerea sufletului. Tocmai ceea ce am descris mai sus acolo, unde am spus că în spatele durerii de gât, de modificării vocii, se află de obicei, noi îl numim un conflict, un șoc mental, da? Copaiba are rolul propriu-zis de a ne lua sufletul în mână, cum se spune, și de a vedea acolo ce-i cu noi. Și, precum vedem, acolo unde suntem copleșiți de sentimente de rușine, de remușcare, dispreț, ură, trădare, puțină stimă de sine, dorință de răzbunare și altele, folosind copaiba, el are rostul ca aceste trăiri compulsive și încrâncenarea sufletului ușor să cedeze și să vedem dincolo de toate, să începem să avem compasiune de noi și empatie că suntem o ființă vie, că am acționat la momentul respectiv așa cum am putut și că sigur mai există și altceva. Sigur pe lumea asta avem și noi un rost și orice am face, suntem veniți aici doar să experimentăm, nimeni nu ne poate judeca de asta, mai mult decât o facem noi înșine. Practic, limitările mentale în care noi trăim încep să se disperseze ușor și vom vedea că atât la nivel fizic, dar și emoțional, însă și spiritual, acestea sunt pe perioade de timp mai lungi sau mai scurte, în funcție de noi cum dorim să facem. După ce trece un timp de la un anumit eveniment care ne-a lăsat cu aceste trăiri, vedem că ușor, parcă nu mai doare așa de tare ca la început. Tocmai pentru că, nu pentru că timpul le vindecă pe toate, tocmai pentru că sufletul nostru își caută alinare și începe să vadă
Și partea cealaltă, acolo unde nu suntem chiar așa de stricați, ca să spunem, cum ni se pare în primă instanță. O să vă povestesc și un pic și despre Ungort. Ungort este un ulei pe care eu cred că toată lumea îl iubește. Este uleiul protecției, noi spunem, și ne protejează atât la nivel fizic, dar și la nivel emoțional. Are o aromă extrem de plăcută, tocmai pentru că în compoziția lui unul din elemente este scurțișoara. Scurțișoara ajută la încălzire, da? Este un ulei cald, atunci atâta pe sistemul osos și locomotor are rolul de a relaxa musculatura și de a reduce tensiunea, însă pe respirator, în ceea ce ne interesează pe noi, menține flora optimă, bacteriană, atât la nivelul gurii, da, dar a întregului tub digestiv și nu numai. Ungortul acționează până în străfundul celulei, cum se spune, și ajută la eliminarea de acolo a toxinelor și a mitotoxinelor, a elementelor care parazitează, propriu-zis, structura celulei. De asemenea, îl folosim pe sistemul tegumentar și pe acesta, însă îl putem folosi și pentru că purifică, pe de o parte ne putem purifica corpul, atât la suprafață cât și la interior, creând un detox, dar și menținând pe corpul nostru un pH neutru și favorabil omeostaziei, dar și ajută la purificarea suprafețelor. Așadar, dacă ne dorim ca să ne să abordăm viața asta din punct de vedere holistic mai mult, putem să ne ajutăm cu ungortul tocmai pentru a elimina anumite substanțe, detergenți, purificatori artificiali pe care îi folosim în viața noastră și să folosim un ulei esențial care are rolul de a echilibra și nu de a distruge sau a dezinfecta. Termenul ăsta pur și simplu pe mine mă amuză acum, mult timp m-a intrigat, tocmai pentru că îl auzim foarte des și îl folosim de multe ori cu toți inconștient, atunci când zicem dezinfectăm. Pe ca să dezinfectăm, în primul rând, cu ce este infectat un lucru și ce înseamnă infecția, că infecția este o invenție, hai să spunem așa, tocmai pentru că nimic nu este pe lumea asta contra sau mai bine zis, nu este în afara echilibrului său optim. Acolo unde se întâmplă infectarea, cum spunem noi, a unei răni sau infectarea, sau uite, vorbim despre gât și putem să zicem am făcut infecție în gât. Pentru cei care doresc să abordeze un pic mai mult aspectele acestea din punct de vedere anatomico-biologic, acolo nu este decât o fază și aceasta este faza de vindecare în care organul respectiv se află. Practic, proliferarea de celule care în prima fază se întâmplă, da, ulterior, ele nu mai au treabă acolo, o proliferare de bacterii, scuzați, ele și-au făcut treaba acolo, îs ca soldăței, ca pompierii care vin la stingerea incendiului și odată ce organul respectiv intră pe vindecare, acestea au rolul să mănânce masa creată de surplusul, haideți să-i spunem infecția de acolo, să o facă să dispară. Oricum, dacă nu ar fi așa, corpul ar reabsorbi-o și ar elimina-o atât prin urină, fecale, transpirație și prin alte metode prin care noi eliminăm toxinele din corp. Asta face ungortul, deci ne protejează din punct de vedere fizic, da? Dar și emoțional de paraziții energetici. Și aici când vorbim de paraziții energetici, ne referim în general la ideile compulsive, la credințe și dogme care ni se transmit, pe care noi nici măcar nu reușim sau nu avem
profunzimea, sau nu ne găsim, mai bine zis, profunzimea de a le analiza, ci pur și simplu le luăm ca atare și le facem principii de viață. Asta nu dintr-un alt motiv decât acela că le-am auzit de atâtea ori încât devin pur și simplu stâlp de bază în existența noastră. Și aici ideea asta cu apa rece, care pe mine mă amuză tare mult. Tocmai de ce? Pentru că într-o anumită parte a vieții mele destul de lungă mă feream de apa rece ca cine știe cum, tocmai pentru că de frica de a nu mi se umfla gâtul. Ulterior, acum vreo 20 de ani, am apelat și la intervenția de amigdalită, de scoaterea amigdalelor, tocmai pentru că credeam că aceasta mă va scăpa de frecventele inflamații ale gâtului, care de cele mai multe ori se întâmplau cu răgușeală și chiar pierderea vocii. Ulterior am văzut că lucrurile nu stăteau chiar așa și acum vreau să văd că eu beau apă rece toată vara, în general, tocmai pentru că atunci avem senzația să ne răcorim. Asta nu înseamnă că este bine, este rău. Fiecare pentru corpul lui alege ce este potrivit. Important e când mâncăm sau când bem sau orice am face noi să facem lucrul acesta conștient. Pentru mine este potrivit vara să beau apă rece. Și fac lucrul acesta pentru că mă răcorește și îmi place, fără frica că se poate să cap splina, să suporte nu știu ce șoc de temperatură. Sunt o grămadă de motive pentru care nu putem bea apă. Nu este consiliat să bem apă rece, cum sunt o grămadă de motive pentru care noi putem face lucrul acesta. Important este pentru noi să vedem ce este potrivit. Așadar, aceștia sunt paraziții energetici, influențele negative, ceea ce luăm pe pâine așa ca și lucru de sine stătător, fără a proba dacă pentru noi are sau nu sens. Gândurile compulsive, prezențele de asemenea apăsătoare, și aici nu numai de persoane, dar și de situații, de exemplu, de dragul echipei, de dragul comunității, de dragul prietenilor, grupului, a găștii, da? Mergem în discotecă și ascultăm muzică house, să zicem. Dar mie nu-mi place, dar de dragul celorlalți mă duc acolo, stau 3-4 ore și ca să nu mă pierd de grup. Într-un moment al conștiinței mai profund, vom observa că aceste lucruri nu fac decât să ne influențeze sănătatea, în special cea mentală, tocmai pentru că nu este în concordanță cu sufletul și cu noi înșine. De asemenea, spațiul energetic personal este foarte important să respectăm atunci când de regulă se întâmplă să ne simțim în anumite situații. Știți, ați avut vreodată senzația că mergeți într-un loc și vi se pare că abia așteptați să scăpați de acolo. Înseamnă că acolo este o frecvență pe care noi nu ne simțim confortabil, tocmai pentru că modul nostru de a fi și de a sta în echilibru nu este potrivit cu ce este acolo. Deci să limităm cât mai. Apropo, exemplu de adineauri este foarte potrivit. Deci să observăm pentru noi cum este mai bine. Cam asta despre un gard. Cred că am abordat cam toată gama de beneficii pe care ne aduce un gardul. În următorul ulei despre care vorbim, dar evident nu este cel din urmă, este majoramul, iar majoramul este uleiul conectării. Mie majoramul îmi place extrem tocmai pentru că liniștește mintea foarte tare. Acolo unde, când se întâmplă situații stresante, când nu ne mai dau pace gândurile. Evident că în blendul nostru, în protocolul nostru, el are rolul de a ajuta țesuturile aferente zonei faringelui să se refacă cât mai repede, dar în același timp are și un efect sedativ, adică ne ajută să avem senzații mai puțin disconfortante. De asemenea, majoramul este un ulei cald, este un ulei care ne ajută și în tensiunile articulare.
atunci când suntem nu într-o stare foarte bună și chiar și durerea și disconfortul de la nivelul gâtului ne aduc într-o stare de a ne pierde răbdarea și de a sta mereu încordați, majoramul ne ajută să ne destindem. Practic, în astfel de stări, cel mai potrivit lucru este să ne ascultăm corpul, să ne punem la căldurică, la relaxare, la dormit, la stat în pat și pe cât posibil să încercăm să nu stăm chirciți, să nu stăm încordați, tocmai pentru că această tendință când suntem bolnavi de asta încordați, nu face decât să se interpună în împotriva a ne autovindeca, a ameliora durerea, a ne întoarce în confortul nostru fizic și emoțional. Așadar, majoramul ne ajută atât fizic, dar și la nivel de minte, pentru că liniștește mintea. De obicei, când suntem într-o situație de genul acesta, în care avem diferite provocări, mintea este cea care creează scenarii. De cele mai multe ori, sau aproape de fiecare dată, scenarii cu sfârșit neplăcut sau cu urmări din ce în ce mai, hai să spunem, neplăcute, da? Ne gândim dacă se întâmplă să zicem, să mi se umfle gâtul și mai tare și să-mi pierd vocea și să nu mai vorbesc și să rămân toată viața răgușită, să nu mai reușesc să mai cânt niciodată și tot așa. Majoram este cel care spune stop, da, și ne ajută ca mintea să se odihnească, să se lase în voia ei, în starea aia în care ne aflăm și în momentul ăla să căutăm să luăm de acolo ceea ce este mai potrivit pentru noi. Poate de mult nu ne-am dorit o zi în care să nu facem nimic, cum se spune, pentru că suntem în epoca vitezei, când mare majoritate suntem numai pe fugă, ne împărțim între responsabilități, servici, casă, familie și așa mai departe și de multe ori zicem ce n-am face să stau o zi acasă. Poate aia este ziua pe care ne-am dorit-o, așadar să o valorizăm la maxim, pentru că dacă tot stau acasă, nu este păcat să o risipesc stând într-o tensiune și încercând să trag de mine. Din punct de vedere emoțional, majoramul sădește încrederea în oameni, dar în același timp și în noi înșine și ne ajută mai mult de atât să ne sădim încrederea în propriul nostru corp și în puterea lui de autovindecare și autorefacere. Corpul are puterea de a se reechilibra singur, ceea ce îl împiedică să facă lucrul acesta destul de repede sau pur și simplu pune bețe în roate, este mintea care creează scenarii, cum spuneam adineauri, și care întârzie vindecarea, care întârzie sau mai bine zis, o face nevoioasă și lungește foarte mult timp în care se întâmplă. Dar și frica în același timp, care tot de minte este elaborată. Așadar, cam astea a fost uleiurile din seara asta pe care noi le-am pus în protocolul nostru. Eu sper că v-ați făcut câte o idee despre fiecare ulei în parte. Și am insistat foarte mult pe aspectul emoțional, tocmai ca să vedem că uleiurile esențiale sunt molecule vii și interferează cu energia noastră, iar energia noastră este joasă atunci când corpul suferă modificări. Atunci noi avem nevoie să ne creștem foarte mult energia ca să ne putem reîntoarce în echilibru. Mâine seară vom avea invitați care ne vor împărtăși cum au aplicat ei protocolul, da, și și ce modificări au observat în cele 5 zile de aplicabilitate. Asta a fost prezentarea mea din seara asta. Eu vă rog să ne adresați întrebări dacă doriți sau dacă vreți să completați sau să ne spuneți ceva, cu mare drag, deschideți microfoanele și spuneți.